Sunt în depresie, plâng tot timpul și mă gândesc să-mi iau viața. Ce să fac? Acesta este mesajul pe care îl primesc foarte des de la voi. Sunteți în asemenea relații în care vreți să vă luați viețile și nu știți ce să faceți. Astăzi o să vă dau câteva opțiuni, o să vă învăț ce puteți să faceți. Deci, 1. Vă luați viața, le creați o suferință foarte mare rudelor voastre, apropiaților voștri, deci persoanelor cărora le pasă cu adevărat de voi, însă nu persoanei de alături. El nu știu dacă va aștepta până când ajungeți la 40 de zile și sufletul se ridică și posibil să-și găsească pe alta în acest timp sau deja să o aibă pe alta, dar nu-ți fă griji, este posibil să își facă puțin timp pentru tine și să vină la mormântul tău, poate să-ți aducă o floare uscată de pe temu sau să se pișe pe mormântul tău, da? Panorama dracului. Da, îți pui un pic rudele, părinții în situație, cred că nu sunt pregătiți pentru plecarea ta, exitul tău din viață atât de devreme. Posibil să fie nevoit să iau un credit de câteva mii de euro pentru toate rânduielile de îngropare, pomeni, așa mai departe. Da, aceasta este prima soluție. A doua soluție ar fi să mergi la psiholog, să dai un pumn de bani, să vii la un dating coach, să cumperi ghiduri, produse. Adică să lucrezi asupra ta ca să poți trăi mai bine cu această depresie, adică ca să poți supraviețui, poți merge la un psihiatru, lua un tratament, da? Ca să-ți fie mai ușor să suporți abuzul. La fel, ai putea merge la poliție și scrie o plângere pentru instigare la sinucidere, you never know. Și ultima soluție care nu știu cât de mult o să-ți placă și așa pentru că ești o fată bună și riști să ajungi în iad dacă faci lucruri urâte, dar ai putea să-l trimiți în pizda măsii și să-ți cauți un bărbat normal sau să trăiești singură la urma urmei. Pentru că rău puteam trăi și singure, nu avem nevoie de un bărbat alături pentru asta.